arată o dată. Mai arată o dată. Și acum iei frumos, întorci invers. Întorci invers, invers, spatele. Desfaci furșucuța aia și pe margine pe aici așa pui și dai așa. Bun. Și acum rupe folia. Unde? Trage de folie. Așa se deschide o folie. Și cum am să deschide o ieși. Și tot mese. Bun. A ieșit. Ce fain e! Aici să, decât să apeși, unde să apeși tare, știi? Și pui așa sisteme. Și azi să dau jos. Încă nu dăm acum. Nu, încă. Și mai ai ceva? Vedem ce mai avem în cutie. Nu am nevoie. Cărțulii, pune-le deoparte. Și încărcător. Mai ai ceva după asta? Văd că Nu nu. mai e nimic. Și ăsta ce folosim? Încărcător. Ăla e adaptor. De ce? E făcut episoade cu el. Ia cum se vede. Fain. Și acum ia boxa. Da, am luat-o. Și până la să facem asta. Oh, nu se aude. Ia AirPod. Nu mă așteptam că chiar e. Nu mă așteptam că să fie acolo. Așa. O să-i punem aici. M-am gândit că poate de AirPod, că e aici stick, că e aici ăsta, știi? Și alea dacă le desfaci, ce e acolo? Mai e? Un stick, Sticker. sticker. Asta variază mult. Asta ți le dă la orice produs acolo. Și cum îi desfaci sticker-ul? Lasă că nu desfacem deocamdată. N-am văzut niciodată. Am văzut pe YouTube stickers din astea, dar nu n-am văzut niciodată în viața reală. Stickers. Acum să vedem cum e boxa, cum stă acolo. Mergem să vedem cum stă acolo? Serios? Da, serios. N-am zis niciodată, decât pe YouTube. Asta e prima dată când văd în viața reală. Încerc să desfac. Ai multe din astea. Cam la toate produsele. Ia. Acum e boxa asta. Glutata. Oh, E greu? nu. E greu tot. Ia-l pe ăsta altă mână să vezi. E mai ușor asta. Mai ușor asta, pentru mai greu. Acum hai să desfacem și ăsta. 3, 2, Aveți că trebuie să desfacă așa. Desface de acolo și dincolo. Nu trage de el. Trage și pe celălalt desfac.
minosita asta. Și căzătoare. Încărcător. Da, Apple. Aia, bă. Și cum să te mai tai mai citat? E așa. Și Uite, decât apeși? cred că are plus și minus, uite acolo. Și adică desapeși, nu desapeși așa tare. Exact, doar atingi și el merge. Detaliul. Mai avem și dat o boxă. Ia cum să... Mamă, cum focalizează tot. Mamă. E cablu textil. Cum se simte? Pune mână. Mamă, zici că e sfoală. Sfoală. Chiar și sfoaia. Nu te dai așa pe sfoală.